Probabil, așa cum vă așteptați, ne mișcăm în ritmul antreprenorilor. Bine, ne-am regăsit. Salut, George! Salut, Cătălin! Suntem aici împreună cu cei de la Elogrid pentru că, așa cum am zis, am pus bateria și acum să o punem la muncă. Și pentru că cei de la Goodwick care am instalat bateria mi-au spus că pot să fac niște descărcări din astea până la 0%. Nu știu dacă ai auzit așa ceva, că e posibil. Am zis cu cine altcineva pot să descarc eu și să încarc mai repede bateria decât cu Elogrid. Chiar cred că era timpul, că ne-am tot văzut aici pe canal și încă nu erai la noi la Elogrid și atunci discutam doar așa din exemple care ți le arătam. Da. De acum încolo o să putem vedea direct pe aplicație la tine. Bine, acum eu nu m-am lăsat greu. Trebuie să spun chestia asta. Nu m-am lăsat eu greu, pur și simplu bateriile mele nu erau compatibile până acum. Eu am acasă o baterie făcută, încropită din baterii de mașină. Aici aveam într-adevăr un sistem Victron, dar era prea mic. Și acum am mărit capacitatea și am ajuns, avem aici 66 de kWh într-un sistem destul de competent. Așa recomandăm și noi în general bateriile să fie, mai ales dacă avem carport, să fie afară. Astea sunt niște baterii încălzite. Integrarea cu ele am făcut-o mai de mult și am avut rezultate destul de bune cu bateriile, care și în sistemele de apartament care le avem acum folosim și baterii de genul ăsta. All-in-one-uri sunt bune pentru exterior. Noi am finalizat instalarea fixă acum 2 zile, pentru că inițial am pus doar 4 module, dar aici, după cum vedeți, în momentul ăsta au apărut 8. Și avem 1, 2, 3, așa, 8 module de câte 8, și ceva, plus acest invertor de deasupra cu care o să vă faceți voi de cap. Da, și pe lângă asta mai e și sistemul de interior. De ce este o instalație un picuț mai complexă, să zic așa, din punct de vedere tehnic, dar din punct de vedere a Elobox-ului, o instalație foarte simplă, deoarece noi trebuie să construim doar acest sistem, celălalt fiind controlat de sistemul Goodwick, Victronul, care l-ai înăuntru. Eu în total am aici în momentul ăsta așadar undeva la 66 plus încă 20, sunt 86 de kWh, care pare o cantitate foarte generoasă. În teorie este. În practică eu voi folosi această capacitate pe parcursul unei zile întregi, din fericire însă mai și produc. Și aici intervine un calcul destul de complicat pe care, dacă eu aș fi vrut să beneficiez la maximum de energia mea, nu puteam să-l fac singur. Da. Și de-aia colaborez cu Elogrid. Acum, dacă ai mai văzut clipurile noastre dinainte, poate că înțelegi mai bine. Dacă nu, te încurajez să dai pauză, du-te și caută-le, că am explicat care e tot conceptul. Însă, dacă vrei să te uiți mai departe, varianta scurtă este următoarea. Eu voi deveni, practic, cu această baterie, pentru prima dată, parte a unei fabrici virtuale de curent, un Virtual Power Plant, un VPP. Ce e un VPP? Un VPP, de fapt, e similar cu o comunitate de energie. Nu folosim termenul de comunitate din cauza că are acum o denumire legală în legislație, dar conceptul de VPP, modul în care zeci de mii de prosumatori cu sisteme similare intră într-o asociație digitală, să-i spun așa, și devin o singură unitate din punct de vedere a pieței de energie. Astfel, noi, prin tehnologia și licența de furnizare pe care o avem, să putem să comercializăm energia din bateriile respective sau din panourile care le avem acolo pe piața spot. Pe piața spot prețurile sunt la 15 minute și ai prețuri mult mai atractive decât abonamentele fixe care le găsești la majoritatea furnizorilor. Iar din cauza că piața spot este foarte complicată și nu poți tu ca și simplu prosumator să tranzacționezi pe piața respectivă, trebuia să dezvoltăm tehnologia prin care noi putem să unim sute mii de prosumatori așa fel încât să putem să comercializăm energia pe această piață. Împreună așadar devenim relevanți în această piață, pentru că individual ce era să fac? Să mă apuc să stau la calculator și să dau, vinde acum, cumpăr acum pe energie? Nu sunt trader de energie. Eu vreau să fiu shake pe energie, adică vreau să se ocupe altcineva pentru mine, că eu am alte lucruri de făcut. Da, asta e. Acum mai mulți furnizori am văzut că au ieșit cu o ofertă similară ca și noi cu prețuri pe PZO. În schimb, nimeni nu-ți aduce siguranța că te și protejează de prețurile mari. Mă bucur că ai zis chestia asta, că urma să te întreb. Ai văzut comunicatul celor de la PPC? Cum ți se pare? Mi se pare că încearcă să facă pași în direcția bună, dar totuși pentru cei care nu înțeleg foarte bine cum funcționează piața de energie, poate să fie o capcană prin care tu să plătești mai mult. Riscul e că nu ești atent la momentele de timp în care prețurile sunt mari. Nu te-ai uitat și ți-ai încărcat, să zic, mașina la ora 6-7 când e 1 leu prețul și atunci în loc să plătești 50-60 de bani, plătești 1 leu. Iarăși trebuie să fii atent pentru că dacă te bagi la o asemenea ofertă fără un dispozitiv care te ajută
Tu atunci în fiecare zi ai un stres în plus, trebuie să te gândești cum îți planifici ziua, în așa fel încât să te uiți în fiecare zi când îți prețurile mari pe Opcom, să mergi să-ți programezi singur invertorul sau sistemul pe care îl ai, să vorbești cu soția să nu spele haine atunci că e prețul mare. Să nu spele ruful la 6. Da, vine cu o povară în plus pentru mulți din prosumatori. Aici apare diferența. Și nu te protejează, cum noi avem prețuri care te protejează. Adică niciodată nu o să primești mai puțin de 50 de bani pe kilowattul injectat. La PPC, de exemplu, dacă prețul este 0 la amiaz, primești 0. La noi primești 50 de bani, cât e prețul minim garantat de către noi. Seara la fel, pe partea de consum. La Yellow Grid niciodată nu o să plătești mai mult de 55 de bani pe kilowattul consumat. În schimb, la, să zic, o ofertă de gen cum e PPC și te protejează, dar la 1 leu. La 1 leu, practic, tu poți să ajungi să plătești 1 leu consumând energia seara. M-aș bucura totuși să vorbesc cu cei de la PPC, să ne explice mai bine care este strategia lor, dar mă bucur că în sfârșit putem să vorbim de încă un jucător pe piața asta. E semn că este interes, Da. e semn că e nevoie de chestia asta și cu cât mai multă lume vine în piața asta spot, cu cât tranzacționăm mai mult, cu atâta prețurile o să scadă pentru toată lumea. Dacă nu ești încă așadar nici prosumator, nici furnizor și poate că te uiți doar din curiozitate la chestia asta, varianta simplă asta este. Ce facem noi aici? O să scadă prețurile pentru toată lumea, pentru că vom veni cu energia asta din bateriile mele la ora la care oameni ca tine au nevoie de curent, nu? Că de fapt asta face Yellow Grid. Foarte important e că o să ajute și pe cei care au doar panouri. Pentru că acum problema mare în piață e că energia în zona în care este soare pe cer, prețul este foarte mic. Și atunci dacă o să existe baterii, cum ai tu, și avem capacitate mai mare, de exemplu sistemul la bloc pe care l-am lansat, putem să încărcăm bateriile respective în momentele în care valoarea curentului pe piață este foarte mică, aproximativ 0. Și atunci ajută și pe cei care au, să zic, nu au potențial să-și cumpere baterii mai mari și prețul la amiaz o să se ridice, iar prețul de seară o să scadă, adică se uniformizează piața, adică exact. se normalizează cu timpul. Suntem 400.000 de prosumatori în țara asta, 30% au deja baterii, cu cât mai mulți ajung să devină parte din această piață, vom împinge vârfurile astea, le vom controla. Acum, ne-am avut și comunicatul ăla de presă de care ne-am bucurat cei care suntem prosumatori, dar oamenii trebuie să știe că atunci când voi dați comunicat că ați vândut energie în numele prosumatorilor și le-ați dat 4 lei pe kilowattul oră, cineva a plătit undeva curentul ăsta. Da. Cineva a plătit curentul ăsta, deci chiar dacă pentru noi, prosumatorii, cei care suntem la Yellow Grid, a fost un moment de bucurie, pentru că e preț istoric, nu a mai existat așa ceva în România, un furnizor să plătească 4 lei pe kilowattul injectat în rețea. Cine îți mai dă 4 lei pe kilowattoră în România? Exact. Pe de altă parte, e și de îngrijorat pentru că se vede cât de mult e nevoie de asemenea sisteme ca să putem să normalizăm un pic prețurile. Noi suntem de conceptul că orice afacere trebuie să aibă un profit sau o recuperare a investiției, să zic eu, acceptabil, adică să nu profităm de nicio parte, nici de alta. Adică investiția într-un sistem, dacă se amortizează în 3-5 ani, este foarte bine. Dacă îl amortizezi într-un an, e o problemă, că cineva plătește mai mult de cealaltă parte și acel cineva o să tragă foarte tare să schimbe lucrurile. Și de obicei apar revoluțiile și apar legile care după aia ne afectează și pe noi, pentru că ne îngrădesc drepturile, cum ar fi să ne pună limite. Momentan însă, cu o mică doză, o foarte mică doză de egoism, dacă vreți, investiția mea, și nu a fost mică, se va amortiza surprinzător de repede. Ce încearcă să zică Cătălin, că s-ar putea să se întâmple prea repede. Aș zice că în maxim 2 ani îți recuperezi investiția la tot sistemul ăsta. La cum sunt prețurile acum pe piață, poate și mai repede. Eu aș zice că tu ești încă optimist, pentru că s-ar putea să fie chiar mai repede de atât. Da. Am avut noi în Curiosity, împreună cu Radu, am vorbit săptămâna asta de investițiile celor de la Nvidia, care și-a anunțat intențiile de a veni aici. Auzim de tot mai multe centre de date care se vor porni, care trebuie să ia curentul de unde? Tot din piața asta. Da. Din fericire sunt foarte multe proiecte pe fotovoltaic. Din fericire, prosumatorii din România înțeleg nevoia și de parte de stocare, înțeleg nevoia și de grupare în VPP-urile pe care le construim și noi. 60% din curentul consumat în România e consumat de către populație.
cum ar fi și 60% din curentul din România să fie generat de populație, care e foarte posibil cu sisteme de genul, cu acoperișurile caselor și cu sisteme digitale, cum am construit noi la Yellow Grid, să putem coordona tot efortul ăsta. Dacă statul nu se bagă prea mult și nu ne pune bețe în roate, putem ajuta țara. Vorbesc foarte serios. Când vezi pe cineva care și-a pus fotovoltaice și baterie, el nu profită de pe urma ta, ci scade prețurile pentru toată lumea. E ca atunci când vezi o mașină electrică pe stradă, aia nu scoate fum. Cu toții facem o formă de bine, dar chestia asta trebuie să fie sustenabilă. Și nu mă refer doar ecologic, mă refer și la teșcherea. Da. Și atunci, cum o facem sustenabilă? Cum o facem sustenabil? Să descriu un pic sistemul Yellow Grid. Deci cam așa arată partea de invertor dintr-un sistem fotovoltaic. Sistemul e compus dintr-un invertor, BMS, și aici sunt celulele în care stocăm energia. Controlul Yellowbox este făcut la nivel de invertor. Dacă vedem aici, pe modelele Goodway, noi trebuie să ne conectăm la portul COM. Conectare foarte simplă, mulți dintre clienții noștri și-o fac ei, nu ai nevoie de un instalator, doar trebuie să bagi câteva fire dintr-un cablu de internet normal, să le conectăm în căsuțele respective. Aici nu curentează, deci sunt voltaje foarte mici, ca și cum ți le-ai conectat într-un calculator. Deci putem să facem pe viu chiar. Da, în portul COM se poate face pe viu, deci nu trebuie să ai bateria oprită, nu nimic. În schimb, recomandăm totuși să fie cineva care se pricepe cât de cât, să nu fie probleme. De aici, în mod normal, în multe sisteme avem Yellowbox-ul, dar o să filmăm înăuntru la tine. Aici la George, cablul este tras prin pământ în camera tehnică. Am fost prevăzători. Da, unde să conectăm Yellowbox-ul. Și de acolo încolo toate comenzile vor trece prin fir direct către invertor, unde vom decide care momentul în care panourile încarcă bateria sau curentul merge direct în rețea, sau dacă e seară și prețul bun, să scoatem curentul din baterie și să-l injectăm în rețea, lăsând cât e nevoie pentru casă ca să funcționeze până a doua zi când apare soarele pe cer. Acum eu sunt răsfățat. Nu a venit doar CEO, a venit și echipa tehnică și în camera tehnică chiar se instalează Yellowbox-ul în momentul ăsta, eu n-am glumit. Așa că hai să vedem cum se instalează, cât de simplu este și apoi revenim aici pentru planul de business. Acum nu știu câte lume se poate lăuda, dar l-am fix pe CTO-ul de la Yellow Grid. Salut, Sergiu! Salut! După ce am vizitat familia acasă pe balcon, a avut mare succes. Multă lume aștepta o soluție cum ai instalat-o la tine acasă și în sfârșit avem un POC, un Proof of Concept, nu? Da, și merge bine. Da? La cum am văzut eu că merg prețurile la Yellow Grid, cred că scoți banii mai repede decât ziceam noi. Așa e, mai ales la ce prețuri au fost în ultima perioadă. Da. Așa că hai să ne îmbogățim. Râdem, dar nu ăsta e planul. Planul este să punem totuși bateria la treabă. Am stabilit deja cu Cătălin că am de gând să fac discharge 0-100. Cum o să facem chestia asta? Discharge 0-100? Da, vreau complet. Așa a zis producătorul că ține. Corect. În primul rând, tu ai în aplicație o zonă de configurare în care poți să-ți specifici limitele bateriei pe care ne le dai nouă să putem să facem trading. Okay. Și atunci, dacă tu îți pui o limită foarte mică, ne rămâne nouă foarte mult, da, să putem să facem trading. Nici o limită, vreau să folosești tot. Am aici UPS, uite, poți să-l și arăți. Uite, arată. Eu am aici UPS-ul, ăsta ține casa 90% din timp. Hai să zicem că poate mai țin maximum 10% din bateria asta, dar eu chiar am de gând să testez exact ce a promis producătorul. A zis că toată capacitatea poate au ei o rezervă. Trebuie să fie un 10% așa de ca să nu se strice bateria. Exact. Cam toate așa. Dar în funcție de limita care o setezi tu, practic noi o să folosim tot ce e disponibil ca să facem trading când prețul e cel mai bun în zi. Cum o să controlezi efectiv bateria? Aici se devine un pic tehnici. Da. Păi în primul rând avem aici Yellowbox-ul. Hai să-l arătăm un pic. Să-l ridicăm, da? Așa. Faimosul Yellowbox pe care vi l-am mai arătat este o cutiuță frumoasă. Care este gri. Care este gri. Da. Yellowbox-ul este gri. Așa. Glumă internă. Da. Cablul albastru este cablul de comunicare care merge până la invertor. Pe care noi l-am pregătit în avans ca să fim siguri că aducem cutia la interior, deși putea să stea și afară. Așa e. El este certificat, poate să stea și afară la exterior, cu condiția că trebuie pus cu antenele în jos, dacă plouă cumva să se scurgă și să nu intre în interior. Are și niște garnituri de cauciuc care se pun pe aceste porți. Practic vine în cutiuța asta, nu? Da, aceste cutiuțe. Așa, cam așa vine, doar că la mine a venit cu echipa tehnică. Așa e. Am auzit că sunt oameni care și le instalează singur oricum. Da, procesul este foarte simplu, avem un ghid de instalare, e digital ghid, adică cumva ai un QR code, îl scanezi și poți să vezi pe site-ul nostru ghidul de instalare.
buhnici. 1. Pentru că va mai urma, da? Inception. Antenele de la 4G, pentru că în interior este un SIM care este administrat de noi și prin cartela SIM el are acces la platforma noastră, unde ne trimite telemetrie și noi putem să-i trimitem comenzi de import sau export. Eu știu că tu în teorie puteai să legi și la rețeaua mea din casă, dar de ce e mai sigură o variantă de cu SIM machine to machine? Am vrut să evităm cumva să nu depindem de conexiunea pe care o ai tu acasă, nu știu, în cazul în care ai probleme cu routerul sau în cazul în care dacă îl pui pe cablu și ceva se întâmplă, nu merge, cumva să stăm pe o rețea separată, da? Și să fie izolată. Iarăși, pe partea de SIM, e o conexiune directă cu platforma noastră, da? Deci practic nu trece prin alte rețele, deci cumva trece direct. Să nu fie cărită. Și o parte de securitate pe... Eu știu că pe tine te pasionează chestia asta. Așa e, da. Mai ales că trăim într-o vreme în care atacurile, vorbeam inclusiv încă o dată în Curiosity despre tot felul de hack-uri făcute cu inteligența artificială. Când vorbim despre energie, responsabilitatea e mare. Așa e, da, și vrem să ne asigurăm că totul este sub controlul nostru și e expus cât mai puțin pe internet sau în alte zone. Deci, practic, el se conectează direct cu platforma noastră prin această rețea 4G. Eu o bag, îl cablez, mai departe ce vezi? Deci, după ce pornește device-ul, se conectează la platformă și noi începem să primim telemetrie. Bineînțeles, clienții care primesc boxul, după ce îl conectează, cumva trebuie să ia legătura cu noi pentru activare. Și de ce e nevoie de pasul ăsta? E pentru că noi trebuie să setăm niște parametri de configurare, cum ar fi modelul invertorului, puterea pe care o ai în panouri, capacitatea bateriei și, foarte important, ATR-ul, limitele ATR-ului. Și Câtă țeavă am cu rețeaua? Da, ca să eliminăm cumva confuzia, am lăsat-o la latitudinea comunicării, adică să fie o comunicare activă, să întrebăm clientul exact ce are, să explicăm la ce sunt folosite aceste limite și avem nevoie și de un certificat de racordare prin care să vedem efectiv limitele, să ne asigurăm că sunt în regulă. Dăm voie să le explic o clipă. Eu aici am o baterie de 66 de kW, 63-64 de kWh. În teorie, bateriile acestea, teoretic, pot fi descărcate 1C, adică teoretic aș putea să scot din ele, cu un invertor corespunzător, 63 de kW. Problema care este? Eu nu am o țeavă suficient de mare să vărs 63 de kW în rețea în timp real. Sunt limitat de un aviz tehnic de racordare, da? De un anumit tip de autorizație. Și atunci, pe baza contractului meu cu rețeaua, cu distribuitorul din zonă, eu pot să bag la o anumită limită. Limitarea asta tu o vei seta aici. Corect, și noi vrem să ne asigurăm că atunci când facem export, nu dăm comenzi cu puteri mai mari decât limita pe care o ai tu. Deci cam în felul ăsta ai folosit. Oricum, echipamentul n-ar avea de unde să-ți dea. Corect. Majoritatea informațiilor care le vezi aici, le vezi și tu în aplicația mobilă. Deci... Și îmi văd invertorul și îmi văd toate battery pack-urile și văd în momentul ăsta ce se întâmplă în sistemul meu. Bateriile sunt la 100%, văd că circulă totuși niște kilovați. Practic, mai este soarele, mai pornesc invertoarele mele de aici, da, mai consum, și injectez în rețea. Da, îi consum și injectezi în rețea. Dar tu vezi faptul că bateria mea este la 100%, da. îi știi capacitatea, da. Știi cât de mult poți să descarci din ea și din înțelegerea noastră tu vei ști cât poți să tragi din baterie. Exact. Da. La fel văd și un istoric, practic ce ai realizat. Acum ce se vede aici, din cauza că nu am conectat de mult dispozitivul, se vede un picuț, dar practic tu poți să-ți vezi pe toată ziua un grafic cu efectiv ce ai realizat cu sistemul. Okay. Acum, nu este suficient să-ți instalezi Yellow Box-ul, trebuie să pui și hârtiile în ordine. Treaba mea este să mă duc fain frumos acum să îmi schimb furnizorul. Exact. Și pentru asta este treaba mea. Asta trebuie să o facă prosumatorul însuși, trebuie să intre online. Cred că pot să o fac direct pe site-ul vostru. Da, noi avem pe site-ul nostru un formular care se completează. Practic e similar cu toate celelalte formulare de schimbare de furnizor. Acolo se trec datele contractuale, se vede contractul, se văd termenii și condițiile din contract și se și semnează online contractul. Perfect. Suntem în perioada de probe, urmează 2 săptămâni în care sistemul va fi monitorizat de cei de la Yellow Grid. Până atunci îmi schimb furnizorul și după aceea devin shake. Pornesc puțul de curent din curte, nu? Așa e. Sergiu, mulțumesc! Și acum hai să ne întoarcem pentru câteva concluzii afară să stăm de vorbă un pic cu Cătălin. Acum trebuie să fiu sincer până la capăt. Eu am în momentul ăsta 86 de kWh. Da. Cum procedăm? Nu am niciun plan. Ce-mi recomanzi?
În mod normal, noi acum instalăm Yellowbox-ul și vom avea o săptămână, 2 săptămâni de teste. În partea de teste poți să vezi foarte clar cât anume îți consumă casa, cât anume ai la dispoziție ca să folosești pe piață. Discutăm cu tine și îți vom recomanda ce limite să-ți pui la baterie. Deci, în primul rând, foarte important, noi lucrăm doar cu cât ne lași tu. În aplicația Yellowgrid, care o să o ai instalată în curând de către colegii mei, în aplicația Yellowgrid poți să setezi limita de descărcare a bateriei seara, precum și dimineața. Adică, seara tu poți să setezi limita, să zic, de 50%, să zic, dacă ești o persoană mai optimistă sau pesimistă, depinde cum ești tu. Poate că vrei mai multă energie, să te asiguri că nu ai o pană de curent noaptea și atunci tu vrei să ții 50% din baterie pentru noapte. Noi vom vinde din bateria ta doar 50% la prețul respectiv. Eu mă simt mai curajos, să știi, am deja experiență, ține UPS-ul de 20 de kWh de acolo. Cei de la Goodwin mi-au zis, poți să descarci complet. Tare mie că aș testa teoria lor. Da, pentru cei care sunt prima categorie, noi avem și planul de descărcare de dimineață. Hai să luăm primul caz în care tu ți-ai setat la 50%, ai fost prea pesimist, ai consumat numai 20%, ai rămas cu 30%, dimineața vedem care ți-ai pus tu limita de dimineață și dacă ți-ai pus-o atunci 0, îți descărcăm dimineața și dimineața este o perioadă de preț bun pe piața de energie. Care e intervalul ăla bun? Între ora 7 și ora 9 dimineața. Deci Dar cel mai bun interval, tot timpul cel mai bun interval în România e undeva între 7 și 11 seara. Cam acolo sunt prețuri. Deci eu asta trebuie să mă aștept, că în relația cu voi o să umblați destul de des la baterie între 7 și 9 sau 7 și 11. Da. Dimineața și seara. Da. Acum lansăm și un update la aplicație, o să fie live peste cam 2-3 săptămâni, prin care în momentul în care noi vrem să-ți descărcăm bateria, o să primești un live activity pe telefon, similar ca și la Bolt. Și zice, uite, o să vină descărcat la ora asta și dacă ai făcut ceva planar așa, poți să-i dai și cancel. Noi nu ne supărăm, poți să-i dai cancel și anulezi descărcarea pe intervalul respectiv. Deci noi vrem clienții noștri să fie foarte în siguranță, adică noi nu suntem cei care forjăm bateriile și așa, aducem un serviciu în așa fel încât tu să îți vezi de treabă și să ne lași pe noi să ne ocupăm de sistemul tău. Bine, cei de la furnizorul de baterie Goodwin mi-a spus că bateria poate fi forjată. Eu am de gând să le testez teoria. Da, asta e și părerea noastră, adică tehnologia de litiu-ion te duce până pe la 10.000 de cicluri de După 10.000 de cicluri rămâi cu 70% din baterie. Deci funcțional ai cel puțin 15.000 de cicluri din punctul nostru de vedere. Și atunci hai să facem bani. Hai să facem bani asta. Cum facem ciclurile alea? Da, o zi bine. Putem, nu, teoretic, după calculele mele, dacă forjăm tare, o să ține minim 8 ani. Păi în 8 ani mai apare bateriile pe sodiu, îmi pun aici un container, bag megavatul. Până la megawatt însă din sare, că avem sare în România, poate facem baterii de sare în România. Cum ar fi? Da. Ar fi fain. Dar până atunci, hai să scoatem maximul posibil. Uite, planul meu este să testez fix promisiunea producătorului. Cei de la Goodwin nu știu, dar ei mi-au zis 0-100. Așa că am de gând să fac 0-100 și atunci, dacă am 66 de kWh capacitate, cam de câte ori pe zi pot eu să profit de ei, pentru că am de gând să mă duc la mai multă descărcare pe zi. Astăzi o să profiți cam 1, maxim 2 cicluri pe zi. Depinde cum sunt prețurile, dar dacă reușim împreună, cum avem multe inițiative în direcția în care să scăpăm de taxa de distribuție pentru bateriile mici, atenție, legea specifică clar, pe operațiuni de încărcat-descărcat bateria din rețea și în rețea, nu ar trebui să plătească taxe de distribuție. Această lege se aplică doar la sistemele mari acum, care este o scăpare, pentru că e o chestie birocratică, ar trebui să se aplice și la prosumatorii mici. În momentul în care se aplică... Parcă laud acolo în spate pe domnul Părșan, care lucrează la o inițiativă, la APC. Noi sperăm să reușim împreună, pentru că în momentul respectiv putem să o ducem până la 2, 3, chiar 4 cicluri de funcționare, pentru că atunci, într-adevăr, putem profita chiar de diferențe de 200-300 de lei între prețurile din cele 96 de intervale de pe piață, ca să dau un exemplu. Acum, din cauza că taxa de distribuție e 80 de bani, 75-80 de bani pe kilowatt, eu trebuie să am o diferență de 1 leu
prin Ca să renteze. Ca să renteze, ca să nu îți consumăm ciclul la baterie degeaba. Foarte rar găsești diferențe de 1 leu pure pe piață și atunci majoritatea business-ului e că noi îți încărcăm bateria cu panourile tale și îl dăm seara în rețea. Dacă scăpăm de taxa de distribuție, ceea ce e corect pentru că e o lege care se aplică, atunci eu pot să-ți iau când curentul e 400 de lei și să-l vând la 800 de lei. Și în interesul rețelei, pentru că curentul e ieftin când e prea mult și scump când e prea puțin și atunci pe toată lumea ajută. Caz concret, hai să mergem pe exemplu. După cum vedeți, bateria mea are 4 LED-uri, ceea ce înseamnă că în momentul ăsta e la 100%. Știu asta, doar mă uit așa afară pe ea, dar o văd și în aplicație. Este online, este conectată, își face treaba. Din momentul ăsta, este ora 15. La ora asta este soarele pe cer, curentul este ieftin, am văzut în aplicația EloGrid, n-are niciun rost să injectez, corect? Putem să ne uităm exact cât e prețul la ora asta. Aici avem sistemul meu de casă și bateriile mele sunt la 99%. Deci nici tu nu injectezi, că nu e pont. Da, încă eu injectez pentru că sunt protejat de EloGrid și pe ce injectez acum primesc totuși 50 de bani, adică export în rețea cu 4 kW. 4 kW, ok. Și, apropo de ce ziceam de oferta celor de la PPC, eu primesc 50 de bani pe kilowatul injectat. La PPC aș primi exact, dar din păcate în aplicație vedem prețul care e plafonat de noi, dar dacă ne uităm pe Opcom, la ora 15, undeva între 195 și 200 de lei megawatt, adică între 19 și 20 de bani. Deci sub plafonul nostru. Din cauza asta, la noi în aplicație apare prețul de 50 de bani pe energia. Deci dacă eu aș tranzacționa de capul meu în momentul ăsta, mai mult de 19 bani pe kilowattoră nu aș primi. Nu. Așa sunt protejat și am 50. Da. După ce depășim momentul ăsta în care prețul pe piață, cum am arătat pe PZ8.com, este sub 500 de lei pe megawatt, adică 50 de bani pe kilowatt, vedem intervalul de seară în care prețul ajunge pe undeva pe la 1000 de lei și atunci tu o să primești la ora 21:45 un leu pe kilowattul injectat. Adică tu l-ai încărcat în panouri în baterie, ai 60 de kW. O să iau 60 de lei. Aproximativ, pentru că o să începem undeva pe aici, pe, să zic, unde e 79. Astea sunt intervale de 15 minute. Și o să termin probabil că undeva pe aici, unde e 85, deci undeva media o să fie cam 0,9, deci undeva la 90 de bani pe kilowatt, pe kilowattul injectat în rețea. Deci, într-o sesiune de descărcare completă, aș lua un 50 de lei. Da. În fiecare zi. Da. Dintr-o dată are sens. Dar dimineața De exemplu, eu astăzi am făcut 8 lei 70. Până la ora asta. Până la ora asta. Dar stai că vine seara acum. Vine seara, mă aștept undeva la 15-20 de lei să produc astăzi. Mai ales că am venit să te vizitez și nu-i nimeni acasă. Da. Atunci când ești în concediu, produci mai mulți bani acasă pentru că nu vei consuma. Nu? Exact. La fel cum am mutat și eu mai nou încărcarea mașinii aici la birou. Și acum hai să vorbim un pic despre scenarii, să ducem un pic lucrurile mai departe. Da? Am arătat cum profit de energia pe care am produs-o și o voi băga în rețea la momentul potrivit și prin faptul că noi vom pune energia asta în rețea la orele astea la care este cerere, vom împinge prețul în jos. Da. Mai multă ofertă, va fi prețul mai mic. Dar ce se întâmplă, spre exemplu, că planul meu se duce și până la iarnă. Eu am și o mașină pe care vreau să încarc, poate încarc chiar 2. Ce se va întâmpla, spre exemplu, când poate nu mai e suficient soare pe cer și sunt la EloGrid? Iarna, de exemplu, pe profilul energetic din România, iarna avem vântul. Vântul de obicei bate noaptea, ceea ce face ca prețul noaptea-iarna să fie mai atractiv decât ziua. Ce am făcut toată iarna trecută pentru prosumatorii din rețeaua EloGrid, pe timpul nopții, când prețurile erau sub 400 de lei pe megawatt, adică 40 de bani pe kilowatt, noi am încărcat bateriile. Și atunci, la ce te aștepți tu înainte să vii aici la studio, unde îți pui mașina la încărcat, dimineața când ajungi, ai o baterie încărcată la cel mai mic preț din piață și atunci o să poți să folosești și ce îți mai produc panourile, dar în general ce ai înmagazinat în baterie și plătești mult mai puțin decât ai plăti în mod normal. Pentru că prosumatorii nu scapă nici măcar iarna de facturi. Trebuie să recunoaștem lucrul ăsta și atunci scopul meu este să-mi acopăr consumul pe tot intervalul, într-un scenariu de utilizare în care aici merg niște aparate de aer condiționat, mai am o pompă de căldură, am o mașină electrică, toată casa e pe curent și cu bateria asta scopul meu, în realitate, nu e să mă îmbogățesc, este în primul rând să-mi asigur independența și sustenabilitatea, să pot să funcționez
cu costuri predictibile, nu cu facturi de 2500, 3000 de lei, cum am avut în anumite ierni, când mai aveam și gaze la un moment dat aici și nu eram nici prosumator. Asta încercăm și noi când avem discuții cu clienții noștri. Într-adevăr, acest return of investment, recuperarea investiției, e ceva care pe toți îi interesează și, să zic, ar fi prima întrebare care o are oricine. Dar sunt foarte mulți cu care povestesc după ce au făcut investiția și îmi spun: măi, nu mă mai interesează atât de mult să-mi recuperez banii repede, dar mă simt atât de bine că am energie în baterie. Când s-a luat curentul, eu m-am putut uita la meci, apropo că e campionatul mondial, mai ales că e vara, și că de fiecare dată când mă uit în aplicație, mă uit câți bani o să primesc, nu câți bani trebuie să dau în factură, și atunci spun că au un alt fel sentiment în toată relația cu furnizorul de energie, adică nu mai aștepți factura ca și o pedeapsă, oare cât mă taxează, oare am lăsat prea mult aerul. În primul rând vezi în mod real la noi în aplicație, în fiecare zi, în fiecare oră, cât vei avea de plătit sau cât vei avea de încasat și atunci îți dă o senzație mult mai bună la toată relația cu furnizorul tău. Da, îmi doresc să fac bani din curent, dar în realitate, înainte de orice, să fie cald sau să fie răcoare, să am apă caldă, să-mi încarc mașina și să nu plătesc pentru combustibil fosil sau prea multe facturi, este deja o amortizare foarte valoroasă. Însă, pentru cei mai mulți oameni care sunt la început de drum, e important să vadă că le picură niște bănuți acolo și este mare lucru că în loc să tot dai bani într-o zi, să dai 100 de lei într-o zi, poți să produci 50 de lei într-o zi. Exact. E o diferență importantă, nu? Poți să folosești suma respectivă dacă dorești să achiziționezi sistemul în rate, îți amortizează foarte mult din rata pe care o ai să o plătești ca și investiție. Ajutăm și rețeaua, pentru că hai să luăm o zi foarte călduroasă în care vrei sau nu vrei, dai drumul la aer. Una e să pornească toți și să tragă toți din rețea, să solicite rețeaua într-o zi cu soare, și alta e să consumi din panourile tale sau din bateria ta. Lucrurile astea ajută și societatea, deci mi se pare că bifează toate căsuțele, îți și acoperi investiția repede, ai un confort emoțional foarte mare având securitate energetică și mai faci și niște bani în plus. Toată lumea câștigă. Toată lumea câștigă, iar vecinii mei câștigă fără să știe. Pentru că noi aici în zonă, chiar dacă suntem în București în sectorul 1, mai avem pene de curent, o să avem și mai puține. Că vom stabiliza rețeaua pe acest capăt de rețea aici, cu bateria asta și cu producția mea. Ei nu trebuie să știe, pentru că pur și simplu rețeaua va face chestia asta prin Yellowgrid și pentru că toate lucrurile acestea sunt foarte recunoscători unor oameni care au pus tehnologie la problemă. Nu? Și au venit din afara sistemului și schimbă lucrurile. Așa că vreau să le mulțumesc încă o dată, îi recomand, aveți link pentru ei mai jos în descriere și o să mai venim noi cu impresia aici să vedem dacă chiar ne iese socoteala. Păi trebuie să facem și după ce am instalat și am mers câteva luni de zile ca să ne uităm pe date. Exact. Ar trebui, nu? 100%. Cătălin, mulțumesc! Mulțumesc! Vreau să mulțumesc tuturor celor din echipa Yellowgrid. Sunt niște oameni foarte faini. Am găsit chiar și un DJ acolo, dacă știți, care bagă muzică trance. Foarte fain om. Însă, cam atât pentru astăzi. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ai făcut-o deja. Și până data viitoare, să vă fie numai bine!